pam, pam, oamenii, miros besna porcului. Cine mai ține minte intro-ul ăsta? Aici mi-e casa completată. Mă întrebați și pot să vă explic de unde am acele chestii. Da. Aici, așa. Oh, dar am o grămadă de săbii de-astea. Am o grămadă. Deci, după cum știți, uitați, aici am un chest al minereurilor. Aici, vai de capul lui. Dar aici, dacă sap, eu ajung în acest loc super secret. Și dacă deschid justul, se află pickaxe-ul meu. Bun. Pa. Bun. Și un bloc de emerald. Și da, muncit acolo. Și aici, cred că în episodul anterior aveam locul ăsta, doar că am un site pe care scrie secret mare și uitați ce am. Am față, am 2 blocuri de bani. Uitați-o doar, vă las să uitați. Să vă uitați. Am și 3 tablouri. Am și cap de mob. Am tot ce vă doriți, ce nu vă doriți. Hai de capul meu. Și mai am încă. Și da. Data am venit un tip și de acolo am făcut rost de acest cap de warden. Bine, am făcut rost de mai multe chestii de la el. Dar, în fine. Și o să sparg blocul ăsta de emerald. Și o spargeam doar cu mâna, ca să nu mai irosesc pickaxe-ul ăla. Spun 2 blocuri așa. Și acum aici. Stau la blocuri. Mereu. Ce-ar fi? Am ăsta plin. Bun. Astăzi am jucat mult off-camera jocul ăsta, doar că n-am prea făcut chestii noi. Adică am cumpărat un ăsta pe mașină care face de-asta. Hopa. Cum mi s-a rupt armura? Nu știu. Chiar nu știu cum mi s-a rupt. La. Se poate să faceți asta? Se poate? Vă rog eu să faceți ce scriu pe ecran? Se poate? Hai că se poate. Sunt sigur că se poate. Foarte sigur că se poate. Mă ține o sabie. X de aia nu au bani. Dar o să bag la manetă. Bun, la manetă am câțiva $. Oh, deci nu a zis că mai am în inventar. Nu era normal să fac atât puțin bani. Bine, o să mă duc aici la urma de minat cu o sabă, pentru că dacă mor 10 oameni și dacă mor 16 sau 50, deci avem un ațiment că dacă mor un om, îmi dă ceva. Dacă mor 10 mai îmi dă ceva. Și dacă mor 50 sau 64, mai îmi dă ceva. Oamenii ăștia, iar, băi, îi știu pe oamenii ăștia. Mă, eu vreau să-i dau cu satana. Hopa. Hai. Hopa. Mama, am lag. El acum mă bătea. Mă bate. E trecut supărarea pe mine. Doar că pe ăsta vreau să fac ceva. Și la update tot ce face să face foarte stupidă. Ce face e prea stupidă. Pentru o față din joc. Hai că da. Am murit eu dacă e. Hei, bună. Oh, mersi, poți au ceva cumpărat de la tine? Unde ăsta? Am. Că... Dar asta îl vreau.
every single thumbnail. I gotta watch this channel now because I'm curious what they're saying about the encyclopedia. Because if they Eu o sabia de asta. Deci măcar nu am deblocat-o. my friends. Alright. Cum funcționează logica? Băi, o să cumpăr de la tine, să știi că o să cumpăr Ian. Pentru că Ian îmi plac. Vreau să dar vreau să fac o construcție de 7 blocuri. Cu avem de astea ca să nu plac formă de... Când o să putem